Bă, băiatule, bă! Bună dimineața, rideri! O nouă zi. Mergem să facem un antrenament, dar până una alta mergem să îi dăm prima spălare la motoretă. E cam prăfuită. Și aici undeva pe lângă mine e o spălătorie self-service, pe undeva pe aici. I-am luat la mine și eu la vetă, că de regulă când plec la spălat motocicleta plec fără la vetă, deci e ceva. Și după aia o luăm așa prin oraș, ieșim și puțin pe autostradă mai încolo să-i dăm puțin să vedem cum se simte mai bine atunci când nu este vânt. Rămâneți cu mine, prieteni, să vedem cât îi dăm la motocicletă. Ultima dată când am ieșit pe autostradă era groaznic de urât. De fapt, bătea vântul extraordinar de tare. Dar oare asta merge? Oare merge? Păi ce să meargă că n-are... Da. N-are cum să meargă că nu văd pistoale. What the fuck? Da, e bine. Mai avem spălătorii. Mergem pe stradă la noi să vedem. Hai că am ajuns. Noroc că avem pe aici prin apropiere mai multe. Așa. Să scoatem telefonul, să nu comitem vreo nebunie. Așa. Ia să vedem. Cum luăm jetoane aici? De aici. De aici luăm jetoane. Ia să vedem. Bagnote de 10. Aha, data mini-vocală este 20 de lei. Și cât naiba e jetonul? Sau eu. Chiar oricum n-am nevoie de mult. Că... Ce mici sunt astea. Cele mai mici jetoane pe care le-am văzut la o spălătorie. Îi dăm cu prespălare. Îmi vibrează în cap. Nu facem frumos. Facem faină. Salut! Salut! Scuze că derajez. Te rog! Să știi că pista 7 de acolo are un program special pentru motociclete. Are o soluție care e făcută special pentru... Da, îți mulțumesc mult! Mulțumesc mult, nu știam! Da, mersi, mersi mult de tot! E bun. Mișto să ai program doar de moto, special făcut pentru moto. Chiar îmi place. Acum o luăm de aici. Hai să facem așa. O întoarcem aici. Acum să o ștergem. Prima dată să vedem cu șaua, că asta este dintr-un material
Foarte interesting și ai tendința să crezi, vă vine să credeți că am agățat aici șaua. În fine, o să urmeze monopostul pus și nu mai avem problema asta. Mai trebuie să punem tank pad-urile, să le comandăm de la KTM. Îmi plac foarte mult cum arată acelea de la KTM. O ștergem. Nu stăm foarte mult la bibilit, sincer nu sunt genul. Și am terminat spălat, am terminat ștersul. Uite ce frumoasă și curată e țucotata pe ea. Veniți la cei de la Wash and Go, că e bine. Da, ce frumos se aprinde bordul ăsta, Doamne, deci este genial. Uitați-vă și voi aici. Zici că ești pe consolă de joc. Eu rămân în modul track. Și acum îi dăm puțin bătaie până la sală să băgăm un antrenament, după care ieșim pe autostradă, să-i dăm puțin mai tare să vedem cum e protecția la vânt și cum se simte într-o zi în care nu neapărat bate vântul atât de tare cum am prins atunci. V-am pupat, ne vedem puțin mai încolo. Așa, prieteni, gata, am terminat și antrenamentul. Am spălat și motocicleta, hai să ieșim puțin pe autostradă. Nu o să-i dăm foarte tare, dar vreau să văd cum se simte aerodinamica. Așa. Vă ziceam că data trecută când am ieșit pe autostradă bătea vântul foarte tare, dar foarte tare. Mă sper să nu fie foarte aglomerat, am impresia că nu avem noroc să fie cum trebuie. Vedem. E cam aglomerat. Să vedem. Ok, și dacă stau așa neaplecat, sper să mă auziți. Acum nici nu știu, am plecat. Poliția ceva, nu văd. Da, noi se simte ok. O să intru aici puțin în nu știu dacă am reușit să-i dau 200, dar e și aglomerat. Cred că 180 și ceva. Intrăm puțin la Fashion House. Ce pot să zic e că da, nu se simte chiar tare, dar nu e nici diferență față de Z mare la cum mă așteptam. Mă așteptam totuși să fie
o diferență mai mare. Acum na. Asta e. Întoarcem aici frumos. Ia, hai să o schimbăm în modul sport. Așa. O punem în modul sport. Doamne, ce gropi! Extraordinar! Doamne ferește! Băi, frate, deci mare grijă, dragilor, dacă veniți pe aici, pe la Fashion House, extraordinar, domne, ce gropi sunt aici, nu, inadmisibil, inadmisibil. Ia uite-te, frate! Vin și în curbă, frate, vii și îți dai... Bă, băiatule, bă, ăștia-s nebun la cap, mă! Bă, ar trebui dați în judecată, mă, fratele meu. Uite, intre aici. Doamne ferește-mă. Extraordinar. Uite și tu. Bă, băiatule, bă! Extraordinar ce e aici. Nu, deci nu e posibil, am crezut, deci am crezut... Uite-te, bă, băiatule, bă! Doamne ferește-mă, băi! Deci, dragi motocicliști, dacă vreți să-i veniți cumva pe ei, deci nu-ți dai seama, uite și tu, uite-te și tu. Extraordinar! Să nu veniți pe aici, la Fashion House, sau dacă veniți, ăsta de pe Paladii, de pe ieșirea, de pe autostrada Soarelui, că muriți, mă! Muriți sau vă stricați motocicleta. Sper să nu-mi fi doit janta naiba. Bă, ce groapă, bă! Bă, ce nebun, mă, ce... Extraordinar! Extraordinar! Inadmisibil așa ceva. Inadmisibil așa ceva. Hai să mai vedem, dar e aglomerat, nu prea avem ce să facem. Dar e ok, se simte ok. Dar clar, n-ai niciun timp să faci nimic. Din păcate n-ai loc, n-am vrut să ies mai mult pe autostradă, că trebuie să ajung acasă, mi-am de editat. Dar din câte mi-am dat seama, da, e ok ca și feeling de protecție vânt, dar nu ceva ce credeam eu că o să fie venind de pe naked. Dar trage, băiatule, trage motocicleta asta ceva de... A treia e preferata mea. Da, dragilor, vă mulțumesc că ați rămas cu mine până acum. Vă mulțumesc pentru subscribe. Dacă vă place ce fac, cei care ajungeți pentru prima dată pe canalul meu, nu ezitați să dați un subscribe, mă ajută extrem de mult și îmi dă încredere să continui să fac ceea ce fac, să pun content despre moto, despre lifestyle, despre experiențe MotoGP. Până data viitoare, să aveți o zi extraordinară. V-am pupat și drumuri frumoase!